Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. Poți avea cadre perfecte, culori impecabile, dar dacă sunetul este slab sau neclar, tot materialul își pierde din credibilitate. Vestea bună este că în DaVinci Resolve nu ai nevoie de echipamente scumpe ca să obții un sunet clar și profesionist. Ai nevoie doar de un proces clar. În acest video îți voi arăta 3 pași simpli pe care poți aplica indiferent dacă editezi un vlog, un podcast sau un clip cu un voice-over. Am pus aici un video cu voce pe pista principală și o melodie adăugată separat pe o altă pistă audio. În acest moment sunt în pagina Edit, dar dacă dau click jos de tot acolo unde scrie Fairlight, voi intra în pagina audio, de unde pot regla sunetul. Încep prin a selecta pista de dialog, dau click dreapta și aleg mono ca tip al acesteia. Dialogul este întotdeauna mono, cu un singur canal, în timp ce muzica este stereo, având mai multe canale. Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. Canalul cu muzică îl voi pune deocamdată pe mute. Apoi merg în dreapta la mixer și deschid egalizatorul EQ prin dublu click. Vocea înregistrată cu un microfon de cameră are de obicei prea multe frecvențe joase inutile care o face să sune înfundat și dau senzația de cutie. Primul lucru pe care îl fac este să tai frecvențele joase, activând banda 1 și setând o valoare undeva în jur de 100-120. Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. În timp ce ascult cu atenție, ajustez filtrul astfel încât vocea să devină cât mai clară și mai aerisită. Poți avea cadre perfecte, culori impecabile, dar dacă sunetul este slab sau neclar, tot materialul își pierde din credibilitate. Din acest panou pot modifica fiecare din aceste noduri. Dacă vreau să schimb o frecvență, îl ridic pentru a o amplifica sau îl cobor pentru a o tăia. De cel mai multe ori este eficient să tai frecvențele decât să le amplifici. Apoi caut zonele care sună neplăcut și modific pe rând fiecare din aceste puncte. Le ridic ușor, mă plimb prin frecvențe și când aud ceva deranjant, reduc acea zonă cu câțiva decibeli. Nu exagerez, scopul nu este să schimb complet vocea, ci să elimin ce sună prost. La final, activez banda 6 și adaug puțină claritate, ridicând ușor întreaga zonă, de obicei între 12.000 și 15.000. Impecabile, dar dacă sunetul este slab sau neclar, tot materialul își pierde din credibilitate. Observ că nivelul sunetului a scăzut puțin, așa că pentru a-l aduce din nou la valoarea potrivită, pot folosi gain-ul de aici și să-l ridic. Practic, ajustez nivelul audio. Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. Un EQ bine făcut poate salva un sunet slab și poate face un microfon modest să sune surprinzător de bine. Al doilea pas este controlul dinamicii. Vocea nu trebuie să fie când prea tare, când prea încet. Vreau un nivel constant, ușor de ascultat. Pentru asta merg în panoul Dynamics și activez compresorul. Nu intru în setări complicate. Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. Poți avea cadre perfecte, culori impecabile, dar dacă sunetul este slab sau neclar, tot materialul își pierde din credibilitate. Ajustez threshold-ul până când vocea devine mai constantă și folosesc make-up ca să aduc nivelul dialogului într-o zonă confortabilă. După compresie, adaug un expander. Acesta este extrem de util dacă ai zgomot de fundal, cum ar fi bâzâit, aer condiționat sau sunet ambiental. Setez expanderul astfel încât tot ce este sub aproximativ minus 30 de decibeli să fie eliminat. Practic, când nu vorbesc, zgomotul dispare. Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. Poți avea cadre perfecte, culori impecabile, dar dacă sunetul este slab sau neclar, tot materialul își pierde din credibilitate. Diferența se aude imediat. Vocea devine mai curată, mai prezentă și mult mai profesionistă, fără să pară procesată excesiv. Dacă te ajută genul ăsta de tutoriale, nu uita să te abonezi. Chiar mă ajută și mi-arată că vrei să vezi mai mult conținut de acest gen. Al treilea pas este de obicei cel care face cea mai mare diferență pentru percepția unui video, relația dintre voce și muzică. O greșeală foarte comună este muzica prea tare. După ce activez canalul, primul lucru pe care îl fac este să reduc volumul pistei de muzică la un punct de plecare, de obicei în jur de minus 15 decibeli.
Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este... Dar nu mă opresc aici. Chiar și cu volumul mai jos, muzica poate concura cu vocea. Pentru a regla acest lucru, selectez pista cu muzica, merg în partea dreaptă la inspector și activez Ducker-ul. Ducker-ul se aplică întotdeauna pe track-ul care urmează să fie redus, adică muzica. În momentul în care îl pornesc, efectul este activ, dar nu știe încă la ce să reacționeze. După ce sursa este setată, reglez Duck Level. Acest parametru stabilește cu câți decibeli va fi redus volumul muzicii atunci când este detectată vocea. O valoare mică abia se simte. Una prea mare face muzica să dispară complet. Dacă imaginea este primul lucru pe care îl observăm într-un video, sunetul este primul lucru care ne face să plecăm. Poți avea cadre perfecte, culori impecabile, dar dacă sunetul este slab sau neclar, tot materialul își pierde din credibilitate. Când redau clipul, observ că muzica scade automat exact în momentele în care încep să vorbesc și revine după ce dialogul se oprește. Asta confirmă că Ducker-ul funcționează. După ce am reglat sunetul și sunt mulțumit de cum se aude, următorul pas logic este să salvez aceste setări. Altfel voi pierde timp refăcând aceleași ajustări la fiecare proiect nou. Deschid meniul Fairlight de sus și intru în Preset Library. Din Filter By aleg Global Track Preset, selectez track-ul pe care vreau să-l salvez și aleg Save New. Creez un preset nou, îi dau un nume și îl salvez. În felul acesta, toate setările de pe acel track sunt memorate într-un singur preset. Pe viitor, când vreau să folosesc ce am salvat, adaug un nou track audio într-un proiect existent sau într-un proiect nou, deschid din nou Preset Library, aleg Global Track Preset și selectez pista pe care vreau să-l aplic. Setările se aplică instant pe acel track, iar eu obțin rapid un sunet consistent între proiecte, făcând doar mici ajustări dacă este nevoie.